și bun, să-l aibă cerminit pe drum și să facem împreună un cer cu voie plină. Armando Nicolas, vei vedea doar porți deschise, speranțe, bucurii și vise, ce ți se plinesc toate, toate și devin realitate. Vai, suratelor, vă gândiți la sărbătoare și ați uitat de prezentare. Eu sunt Zena Mititică, dar la darul este mică. Îți aduc în dar, copile, cele mai senine zile. Să mergi doar pe iarbă verde, să asculți de păsărele, cerul tău să fie albastru, să nu vezi nici în zihastru. Și dacă vei vrea vreodată să ți se aducă lumea toată, voi veni la tine în zbor și îți voi fi de ajutor. Dragul meu, eu sunt sora cea mai mare și la darul cea mai tare. Mă ocup de trupul tău și tursesc că voi eu să fii cel mai sprinder între copii. Atunci când mare vei fi, munții înalți vei cuceri. Orice mare vei vedea, tu vei trece peste ea și în deșert te vei ajunge, tu sigur îl vei învinge. Viața ți va părea un joc, căci vei avea mult noroc. Să fii energic zi de zi, să te bucuri de viață, orice ar fi, să fii cinstit și blând cu toți, să râzi din suflet oricât poți. Și ca să se bucure de toate, îi urse să aibă parte și de multă sănătate. Viața este mai frumoasă când ai mintea sănătoasă, când pui ordine în toate, când în viață curge lapte, să ai Armando sănătate și multă, multă prosperitate. Ei, stai, surata, că nu-i de ajuns. Putere și frumusețe poți să tot ai, dar dacă mintea îi lipsește, chiar că-i bai. Așa că pe lângă putere și frumusețe, eu, Zena minții tale, îți ursesc să ai parte de o minte sprintenă, de o sclipire de moment și de cel mai bun temperament. Eu sunt sora cea mișoacă și-ți voi fi alături viața toată. Cum eu ursesc ca ta minte, spun că vei fi cu minte, să ai parte și de carte și să ajungi cu ea departe. Vei fi orice tu vei vrea, avocat, doctor sau stea. Și cum mi-a spus pe toate, îi ursesc să aibă parte și de, da-da-da, de multă prosperitate. Drumul în viața bunei va fi, căci uitați cu toții cineva călăuzi. Mami, tu o prietenă să-i fii, alături zi de zi. Să-l ajungi, să-l sfătuiești și să știi bine să-l crești. Iar tu, tati, să ai grijă când va crește mare, căci va avea fete grămadă ce să-i stea chiar și la coadă. Atunci când o să-l spună tată, o să-ți crească inima toată. Nimic din ce va fi în jurul tău nu va mai conta. Cea mai importantă ființă e de acum o drazlata. Ei, familia ta e mai numeroasă acum, mai cu o farfurie la masă și un suflet cald care o să spună ești cel mai bun tată din lume. Ia să vedem unde sunt nașii. Nașii îți vor fi alături mereu și te vor sprijini și la bine, dar și la greu. Ei, nașe bună și frumoasă, astăzi ai făcut o faptă tare generoasă. Ai ținut în brațe suflet blând, suflet curat. Mare grijă tu ți-ai luat, e ca și copilul tău în fața lui Dumnezeu și el tare o să te iubească. Într-o zi o să-ți răsplătească. Nășicului om bun, eu îi spun de pe acum, finuțului de va fi greu în viață, tu mereu să-i dai covață, să aibă sprijin pe umărul tău, și la bine, dar și la greu. Ca tine nașă să aibă suflet curat, privire blândă, iar tu să-i fii pe viață, mama lui cel răsfață, iar când el va crește mare, ca răsplată vei primi o voce caldă zi de zi. Și ca nașul el va fi, zic că nașul nostru este un om generos și la buzunar frumos. Ei, dar unde-s moșii? Unde-s moșii care te-au prins de mânuță și ți-au pus prima hăinuță? Moșii, mai aproape! Moșilor, să țineți minte că de astăzi ați făcut cinste cu a voastră bunătate să-i fiți mereu aproape. Și de astăzi v-ați luat o grijă, an de an, să-l dați la grindă. Și cine o să-l învețe să fie cu minte, să-l îngrijească, povești multe să-i citească. Bunicii, unde sunt bunicii? Vă așteptăm alături de noi. Armando, pe bunici să iubești, că ce o să spună povești.
Să-ți prețuiești bunicii, comori nemuritoare, căci ei sunt mărturia copilăriei tale. Copilărie frumoasă vei avea, povești multe te vor inspira și de asta bunicii se vor ocupa. Tu pe ei să-i asculți și la greu să nu îi uiți, căci te vor răsfăța și ca și mine ciocolată multă vei păpa. Ciusesc să știi că bine e ceva ce stă în tine, e ceva ce lângă tine face să-ți fie bine. Îți urzesc la tinerețe, tu să nu uiți de bătrânețe și îți urzesc la bătrânețe tot atâta frumusețe cât ai tu acum la tinerețe. Îți urzesc să ai speranță, să treci peste toate în viață, să-ți fie mereu bine, să fii bine tu cu tine. Dragostea adevărată să nu-ți lipsească vreodată. O să vină pe aripă de vânt, o să o auzi în al păsărelelor cânt. Când ai un suflet pereche lângă tine, peste toate treci cu bine. Să iubești, să te iubească, să aveți viață frumoasă, cu copii ca florile, să umple grădinile. Așa va fi, căci frumusețe va avea, chipul îi va lumina, ochii mari plini de căldură, buzele catifelate, de trandafir sărutate, de la părinți moștenite toate. Iar când va veni vremea să te așezi la casa ta, ca în bazme cu povești, o prințesă tu să-ți găsești. Să fiți fericiți, la muncă împliniți, să aveți în viață tot ce vă doriți. Casă mare, luminată, viață lungă și bogată. Noi astăzi ți-am ursit de bine. Dar în lume sunt și rele, noi te vom feri de ele. Faci și tu ceva
vorbe cu mine. Fă-mi o piruetă ca de balerină. Așa, bravo! Nu-mi place! Dar eu tot trebuie. Ești pregătit de mine. Pune tavă, că l-o dată în piața asta, vizi tu bărbat. Pruncule, să crezi mare, mare, mare. Să-mi scape curătoare, pruncușorule. Sare, vasă frumoasă. Și știi ceva? Și să stai cu toată acasă. Noi să ne unim și de tot ce e rău să devenim. Am plecat și am scăpat. Hai acasă, surioarelor, că atâta m-am de spus. Să-și trăiască viața doar cu fruntea sus. Și înainte să plecăm, pe Armando Nicola să-l aplaudăm. Și înainte de plecare, să urăm la cinstita adunare la mulți ani cu sănătate, cu noroc și spor în toate. Păi să-l aducă cineva. Cu harul ce ne-a fost dat în aplauzele dumneavoastră, zânele ursitoare vor aduce tortul magic să sosească. Și în aplauzele dumneavoastră sosește tortul micuțului nostru sărbători, Armando Nicolas. Haideți să-ți aud aplauzele! Mulțumim frumos! Partea părinților, a moșilor, a nașilor, a bunicilor și a tuturor invitaților noștri.